Bună seara tuturor încă o dată, bine ați revenit într-un nou live. De data asta am ales singur tema, să zic, o temă destul de interesantă, o temă ținând cont și de vremea de afară și mai exact pescuitul crapului pe apă rece. Eșec sau un succes? De ce nu? Da, bun. Ținând cont, după cum ziceam, ținând cont și de vremea de afară, pescuitul în astfel de condiții este unul mai dificil, să zic. Este un pescuit care are nevoie de o localizare foarte bună a peștelui, care are nevoie de o strategie, să zic așa, o strategie bine adaptată, ținând cont de că temperatura apei a scăzut mult sau destul de mult față de timpul verii. Temperatura apei e situată între 10 grade, 15 grade. Modifică foarte mult datele partidei, să zic așa. Când vine vorba de localizarea crapului pe apă rece, sau criterii după care putem să localizăm pe o apă mult mai rece, este să căutăm zonele mai adânci, și aici mă refer la gropi, dacă găsim, sau de multe ori zonele cu substrat mai mânos, izvoarele care sunt purtătoare de apă proaspătă sau apă mai caldă de multe ori, zone cu vegetație sau pe ape sălbatice, buturugi, stânci, copaci și așa mai departe. Zone oricum unde temperatura apei este mai mică. Crapul detectează acest lucru chiar și dacă sunt diferențe de un grad, să zic așa, între o apă într-o zonă sau o apă pe partea de jos, pe substrat, față de o apă mai la suprafață, care este mai rece. Bun. Cum putem găsi aceste zone? Este prin simplu fapt căutăm cu markerul sau cei care preferați sondarea cu ajutorul sonarelor. Se poate găsi astfel de zone foarte, foarte ușor. Mergând mai departe, o practică foarte bună este să nu ne hazardăm în a nădi sau în a nădi chiar de la începutul partidei. În funcție de durata partidei, să zic așa, putem să venim cu un aport de hrană sau cu o mică nădire, doar că și aceasta e bine să nu fie una foarte mare. E mult mai bine să aducem nădiri puține și mult mai dese, să zic așa. Chiar și o nădire simplă doar din momitor, de foarte multe ori ne poate aduce un succes foarte bun. De ce spun asta? Pentru că datorită faptului că temperatura apei scade foarte mult și pofta de mâncare a peștilor este una mult mai mică și astfel o cantitate mult prea mare de nadă aruncată în apă poate sătura peștii și astfel nu mai sunt interesați practic de a căuta hrană pentru o perioadă destul de lungă de timp. De ce destul de lungă de timp? Pentru că
odată cu răcirea apei și metabolismul lor, să zic așa, este mult mai încetinit și hrana o digeră mult mai greu și asta pentru că temperatura corpului este undeva la temperatura apei, temperatura mediului în care trăiesc. Și astfel enzimele digestive din intestinele peștilor, intestinele crapului, lucrează mult mai încet, să zic așa. Pentru că nu mai au temperatura optimă pentru a lucra cel mai bine, adică să digere hrana mult mai bine, mult mai repede. Dacă pe o temperatură de 25 de grade a apei, să zic așa, undeva digestia, adică tractul intestinal al crapului. Bine, aici contează foarte mult și tipul de mâncare sau hrana pe care el a mâncat-o. Poate dura undeva între 6 și 12 ore pe o apă cu temperaturi de 10-15 grade, poate dura 24 sau chiar 48 de ore, în funcție și de hrana care i s-a oferit sau ce a mâncat el. Totodată, un alt lucru, zic eu, bine de știut, tractul intestinal al peștilor sau al peștelor de tare mai mică este mai repede, adică se desfășoară mai repede decât celora mai în vârstă, a crapilor mai mari. Bun. Cu alte cuvinte, de ce spun că contează și hrana pe care îi oferim? Pentru că, să vă dau așa un exemplu, digestia unor semințe sau care sunt fierte, aici mă refer la porumb sau alune tigrate, chiar dacă sunt fierte destul de bine, digestia o să dureze într-un timp foarte îndelungat, raportat la mici particule de boles sau mici semințe sau la mici pelete de mici dimensiuni, sau raportat la particule de grumbite, să zic așa, care sunt bine aditivate, adică conțin destul de mult lichid. Digestia poate să dureze mult mai greu dacă nădim sau dacă pescuim cu astfel de semințe. Bun. Bună seara și ție, Florin. Bună seara tuturor. Încă o dată. Dacă între timp mai aveți voi și altfel de întrebări, să vă pot răspunde cu drag. Ținând cont și de acest aspect, este și mult mai bine să oferim peștilor mese mult mai mici, deci mă refer la cantități mult mai mici de nadă, mult mai dese și mult mai puțin cantitativ, să zic așa. Totodată, pe această perioadă de apă rece, peștii oarecum preferă o hrană mult mai bogată proteic, să zic așa, mai bogată în proteine, care să le ofere lor să ofere organismului o mult mai bună funcționalitate, să zic așa.
Între timp, voi dacă mai aveți și alte întrebări, vă aștept cu drag. Bun, cum să abordăm o partidă de apă rece? Pentru că chiar peste 2 săptămâni intenționăm să um, chiar peste 2 săptămâni intenționăm să mai facem o partidă de pescuit, o să fie chiar început de noiembrie. Dan Prosie, salut, bună seara încă o dată. Am înțeles, nadă proteică, atunci ce momeală să folosim? Păi e la fel ca și precum nada. O nadă, la fel, deci momeala la fel precum și nada. O nadă, o momeală mult mai bogată proteic. Peștele, eu zic, o să-ți răspundă mult mai repede decât una simplă. Totodată, chiar și momelele de la cârlig, e mai bine să fie mai hidratate cu lichide nutritive, cu diferiți atractanți, să zic așa, acum fiecare după placul lui, după placul său, după plăcerile lui. Și totodată momeli mici, de preferință, chiar un 10 mm sau 16 mm. Și acestea să fie adică flotante, un critic echilibrat sau chiar mic, puțin flotant, să stea puțin deasupra cârligului, gen porumb din plastic sau chiar pop-up-uri de preferință. Dar cu siguranță, da, în funcție și de durata partidei, și de modul cum localizăm peștele, și de pofta peștelui de mâncare, putem, bineînțeles, folosi chiar și bolesul, dar și acestea să fie de mărimi mai mici. Cam cu ce lichide putem aditiva o nadă în perioada rece? Pescuit și doar pescuit. Aici, după preferințe, doar că ai nevoie de niște lichide care au o dispersie foarte bună în apă rece. Printre acestea este cunoscut faptul că CSL-ul are o dispersie foarte bună, doar că și lichidele hidrolizate, dacă ați văzut în multe videoclipuri postate de mine, modul de dispersie a lichidelor în apă este unul foarte bun. Ca și preferințe, nu poți să zici că unul funcționează mai bine ca și altul. Cel mai bine funcționează localizarea, adică să găsești crapii, să găsești zona unde ei se hrănesc, unde ei stau. Preferințele mele când vine vorba de lichide, am mai spus-o și pe multe alte live-uri, este lichidul din ficat și lichidul din pește, sau hidrolizatul din ficat și hidrolizatul din pește. Astea sunt lichidele mele preferate. Cu ele aditivez și boilesurile sau nada de spom sau lichide de folosit în boilesuri. Cam ele sunt cele mai bune, adică cele mai bune, preferatele mele, și asta pentru că au și o cantitate destul de bună, sunt destul de bogate proteic, să zic așa. Iar dispersia lor este una foarte, foarte bună. Da. Aș fi recunoscător cu o distribuire, să ne adunăm un număr și mai mare. Dan Prozie vine cu o întrebare, o precizare. Sfaturile sunt și pentru Dunăre. Eu zic că ziceam în live-ul de săptămâna trecută, mi se pare că, sau de acum 2 săptămâni, în fine, nu mai rețin bine minte, că crapul o să-ți accepte hrana ta
indiferent de mediul unde el supraviețuiește, că este pe apă sălbatică sau este în crescătorie. Chiar și pe o apă curgătoare, eu zic că un lichid natural, un lichid fără chimicale, nu are cum să creeze repulsie din partea peștilor, ci dimpotrivă doar să-l atragă. Așa că și pentru Dunăre eu vă recomand aceste lichide. Chiar aveam un comentariu, sincer să vă spun, eu nu le-am folosit pe apă curgătoare aceste lichide, dar nu cred că nu funcționează, deci nu au cum să nu funcționeze. O recenzie am primit chiar aseară din partea CSL-ului, CSL-ul făcut acasă, din partea unuia dintre voi. O să urmeze probabil și o mică postare cu acest lucru, care îmi spunea că a făcut CSL-ul, a ieșit și chiar a avut rezultate bune cu el. Da, ziceam că cineva mi-a lăsat un comentariu la o postare. Asta se întâmpla prin vară, mi se pare că persoana respectivă a făcut un lichid hidrolizat din ficat, iar a fost foarte mulțumit de rezultatul pe care l-a avut cu el, spunând că chiar a făcut diferențe, l-a încercat chiar și pe clisură, pe Dunăre. Deci, după cum ziceam, un lichid natural, fără chimicale, fără alte substanțe chimice, nu văd de ce să nu atragă peștele. Salutare Marian, salutare și ție Claudiu, vă salut pe toți. Uite, încet ne-am adunat și ne adunăm tot mai mulți. Bun. Deci ziceam despre că odată cu răcirea vremii și metabolismul crapului scade foarte, foarte mult. În același timp, el și hrana o digeră mult mai lent. Este recomandat să folosim mici farfurioare de nadă, să zic așa. Și aici vă recomand, chiar dacă poate sunt printre voi care nu sunt fani sau nu le place pescuitul la momitoare, un pescuit la bag-uri, de exemplu, la pungi solubile, este un pescuit, zic eu, foarte bun, foarte practic. Și asta datorită faptului că tu oferi crapului practic o mică farfurie de nadă, în care în mijlocul ei se află și câlibrul cu momeala noastră. Practic, crapul în perioada asta rece ciugulește, să zic așa, poți să zici, nu se hrănește foarte, foarte mult, vine ia o înghițitură, două, după care probabil este și sătul să-și vadă mai în continuare de ale lui, să zic așa, de căutarea unui loc bun, un loc bun care să-i ofere lui confortul termic, pentru că confortul termic este, zic eu, că este punctul cel mai important, ceea ce caută în ceea ce caută un crab. Anfitrion, salutare, salutare! Chiar mă gândeam că de mult timp nu te-am mai văzut. Nu mai am văzut de tine. Salutare! Bun. Dan Prosie, marțile 4 zile la Dunăre. Apă mare, curent mare, nada cam zboară. Da, ce pot să... Mici recomandări, să încerci să cauți mici golfuri sau zone unde curentul nu este așa de puternic. Poți să faci nada, să o faci mult mai grea, adăugând pământ sau lut, pentru că cu siguranță apa o să spele cu timpul
pământul ăsta, iar mici particule o să rămână pe cursul râului sau de-a lungul curentului, crapul fiind atras de micile particule. Da, nu e nicio problemă, anfitrion care ne spune că am lipsit ceva, te vedeam dimineața live, dar nu am putut intra, eram la muncă. Da, nicio problemă, dar doar mă gândeam că ce s-a întâmplat. Da, uite, încet ne adunăm tot mai mulți, ca o reinformație, să zic așa, live-urile o să le încep acum, tot duminica o să rămână, doar că cu o oră mai devreme, adică ora 19. Pentru weekendul viitor vreau să pregătesc un nou videoclip, să zic așa, un videoclip destul de interesant. Încă nu am avut timp, am avut și o săptămână foarte încărcată. Nu am avut timp încă să lucrez la el deloc. Sper să reușesc săptămâna asta să-l fac și să-l termin. Un videoclip dacă am vorbit despre mix sau cum să-ți faci un mix de boilers, eu zic că a venit timpul să vorbim și despre partea lichidă a unui boilers, care eu zic că este un lucru foarte important. Da, Marian întreabă, tu nu mai mergi la pește? Ne dorim să mai facem o partidă, încă nu știm exact când o să fie, în funcție de vreme, pentru că la noi temperaturile au scăzut destul de mult. Salutare, Eric Nemes. Să vedem, s-ar putea să fie sau săptămâna viitoare, undeva de sâmbătă până duminică, o partidă scurtă. Asta dacă o să fie peste 2 săptămâni, prognoza o să arate temperaturi mult mai scăzute, ploaie, fix și așa mai departe. Dacă o să fie peste 2 săptămâni, adică prognoza o să indice temperaturi cât de cât ok, adică un 10 grade pe zi sau să nu ploaie, asta e cel mai important. Vrem să mai facem o partidă în Cehia, de data asta nu o să mai fie pe un lac mic, o să fie pe un lac foarte mare, imens, să zic așa, aproape 5.000 de hectare, 4.800 și ceva de hectare. Fluviul de apă este acumularea de la lacul Lipno. Bineînțeles, o să fie doar un pescuit lansat, să zic așa. Mariana Andreescu, salutare și ție. Bun. Pentru că suntem în număr mai mare acum, ziceam că un lucru foarte important, ziceam chiar pe la începutul live-ului, că un lucru foarte important este să hrana ce oferim crapului să nu fie una tare, să fie una dură, mai degrabă o nadă mult mai aditivată, pe care crapul să o digere mult mai repede. Totodată o nadă care este cu cât mai multe particule, cu particule mai mici. Aceste particule oarecum fac și crapul să stea mult mai mult pe zona noastră aleasă de pescuit, pe zona nădită, dar oarecum nici nu satură crapul foarte repede. Doar că aici, când zic de particule, nu mă refer la particule la semințe. Și din ce cauză? Pentru că semințele le digeră, mai ales acum pe perioada asta de apă rece, le digeră foarte greu. Mai degrabă mici particule, mici boilesuri, particule cu boilesuri sfărâmate sau pelete de mici dimensiuni sau grumbite, dacă chiar vreți, pot să ne creeze un avantaj destul de mare. Dar ziceam la fel încă o dată că pe o apă cu temperatură de 10-15 grade, digestia crapului poate dura chiar și 48 de ore. Deci
gândiți-vă că facem o nădire la început de partidă cu, hai să zic, cu o jumătate de kilogram de porumb fiert, îl aruncăm în apă, vine crapul, mănâncă și 48 de ore cât durează, poate dura digestia, poate chiar mai mult, în funcție și de cât de fiert este porumbul. Crapul nostru este sătul și noi putem aștepta să sătură din partea lui. Bun. Totodată, proteinele sau o nadă mult mai bogată în proteine îți poate aduce un aport sau rezultate mult mai bune, și asta pentru că în apă rece crapul are nevoie de mult mai multe proteine pentru a-și menține oarecum și temperatura corpului și pentru a-i oferi lui, cum să vă zic, energia de care el are nevoie pentru a supraviețui în aceste condiții, în aceste temperaturi ale apei. Da, momelile sunt să fie cât mai mici, cât mai aditivate, să zic așa, îți pot crea avantaje, totodată momeli mai ușoare, momeli mai flotante, tot la fel ne pot crea multe avantaje. Revin la o întrebare a lui anfitrion: pescez la Dunărea vertical din barcă pe curent. Folosesc o nadă foarte colantă la momitor. Încerc să mă poziționez deasupra pragurilor cu speranța să mănânce, să se mai oprească în pragul. La caraz iau o nadă și o sparg lângă barcă, să o ia curentul, fac un oișor ce coboară metri buni pe curent. Mereu am rezultate. Uite, o practică bună ce ne oferă, pe care ne-o dezvăluie anfitrion din experiența lui de pescuit. Da. Ziceam că ca și o practică, sau cum m-am gândit eu să abordez partida să zic, de la început de noiembrie din Cehia, care să urmeze, pentru că noi, sincer, în Cehia ne dorim să facem o nouă partidă de pescuit. În momentul de față, de când am ajuns pe Baltă, de când am plecat de pe Baltă, de la ultima partidă, am boilers-uri, sunt aditivate cu destul de mult lichid, care până la începutul partidei, mai sunt încă 2 săptămâni, eu zic că o să fie niște boilers-uri foarte, foarte, foarte moi, foarte atractive în același timp. Boilers-uri pe care peștii cu siguranță sau le digeră foarte repede, mult mai ușor, să zic așa. Ei bine, cum am gândit eu să abordez cu ajutorul acestor boilers-uri sau din aceste boilers-uri, să fac o parte din ele să le strobesc, să zic așa, să fac un fel de pastă din ele, o parte să le și las tăiate în 2, în 4, să fie și particule mai mari, particule mai mici, pentru că acolo este și eu cu o densitate destul de bună. Se prind destul de mult și pești mai mici, de 2, 3, 5 kg, cel puțin asta pe perioada de vară. M-am gândit să am particule sau diferite particule pe diferite dimensiuni, atât pentru pești mai mici cât și pentru pești mai mari. O să mai vin pe deasupra probabil cu o mână-două de pelete, eventual cu o mână-două de mix de boilers, totul aditivat încă o dată mult mai bine și cu puțină apă din baltă. V-aș recomanda, dacă aveți posibilitatea, chiar și această apă să o încălziți,
pentru că oarecum atractanții se dispersează mult mai bine sau lichidele se dispersează mult mai bine în tot conținutul de nadă pe care noi l-am creat acolo. Da, această nadă urmează să o dau cu spombul, cum am zis, iar practic o să fie un fel de, nici nu știu cum să vă zic, o să fie un fel de mai mult de un fel de minciună pentru crab, adică o să fie mai mult atracție decât hrană. O să fie mai mult un fel de, hai să vă dau un exemplu, cum este un noroi, să zic așa. Eu zic un fel de plămădeală, cam așa îmi vine, așa îmi place mie să-i spun. Adică, practic, la contactul cu apa, tot conținutul ăla se dispersează în apă și rămân câteva pe fundul apei. Când ajunge nada pe fundul apei, rămân câteva particule mici din boilesul sau din pelete. În rest, practic, totul se dispersează, în apă se spală și fac asta ca să am o atracție foarte, foarte bună pentru pește. Da, revenim la întrebările voastre. Gheorghe Manean revine cu o întrebare destul de bună. O proteină din lapte poate face diferența pe apă rece? Da, oarecum poate să facă diferența pe apă rece, Marian, doar că dacă privim pe aspectul unei partide mai lungi de pescuit. Și de ce spun asta? Pentru că, de exemplu, peștele digeră mult mai repede, o proteină din lapte este digerată mult mai repede de către pește decât o proteină animală. Totodată, pe apă rece, ținând cont că și metabolismul lui este unul mult mai încetinit, digestia unei proteini din lapte o să fie mai rapidă decât o digestia unei proteini de origine animală sau proteină din pește, să zic așa. Deci dacă ne gândim chiar să facem partide mai lungi de pescuit, eu știu, 48 de ore sau un 72 de ore sau chiar și mai mari, da, cu siguranță un boiles cu un conținut mult mai mare de proteină din lapte poate să facă diferența. Și asta, după cum ziceam, pentru faptul că peștele o să digere hrana mai ușor. Adică proteinele din lapte sunt digerate mai ușor decât restul proteinelor. Claudiu, salutare! Crezi că mixul pentru boiles trebuie să fie diferit pe apă rece? Ei bine, Claudiu, uite, cu întrebarea lui Marian sau prin răspunsul la întrebarea lui Marian, cam același considerent, dacă chiar vrei să-ți faci un mix pentru apă rece, atunci, sau un boiles special pentru apă rece, atunci ar fi indicat un boiles cu un conținut mult mai mare de proteină din lapte. Și aici mă refer la BPC sau cazeină, lactalbumină, chiar și laptele praf, chiar dacă are un conținut de proteină mai scăzut. Da, în același timp, un boiles pentru apă rece sau ce mai este indicat pentru apă rece sunt lichide care au o dispersie în apă mult mai bună sau foarte bună. Ziceam mai la început despre CSL-ul, chiar dacă e proteic, el este un lichid mai slab, să zic așa. Dar să nu uităm nici lichidele hidrolizate. Dacă ați văzut chiar și în multe din videoclipuri pe care le-am făcut, modul cum se dispersează acestea în apă este unul chiar foarte, foarte bun. Da. Referitor la celor, sau să zic celor care
preferați aromele, să zic așa, vă recomand arome pe bază de esteri, care au o dispersie, care au o dispersie mult mai bună față de arome pe bază de glicol sau pe bază de ulei. Oarecum uleiul este contraindicat pe apă rece. Da, totodată în boilers-uri nu vă recomand să adăugați ulei pe perioada asta de apă rece, pentru că uleiul închide boilers-ul, adică dispersia atractanților, lichidelor, proteinelor solubile o să fie oarecum foarte îngreunată de cantitatea de ulei folosită. Oarecum este suficient grăsimile pe care le regăsim în ingredientele pe care le introducem în boilers-ul. Nu avem nevoie de o cantitate mai mare de ulei. Bun. Dacă mai aveți și alte întrebări. Da, despre abordarea partidei, cam așa o să fie, cel puțin pentru început. Absolut, la început de partidă o să sondez zona, să vedem dacă găsim ceva zonă cu apă mai adâncă. Am înțeles de la colegii mei că ar fi undeva un 80-100 de metri, ar fi ceva prag, cu o adâncime a apei de 3-4 metri. Eu zic că ar fi o apă perfectă, mai ales acum pe perioada asta. Acolo în prag o să și pescuim, adică să pescuim, să nădesc. Pentru început 5-6 spomburi este, eu zic că, suficient. Și asta în funcție de răspunsul peștelor, o să și continui nădirea, să zic așa. Dacă peștele răspunde, cu siguranță o să mai nădim. În funcție și de mărimea peștilor, să zic așa, dacă o să predomine foarte mult pește mic, mai ales la început de partidă, probabil o să renunț și o să trec doar pe boilers-uri activate, foarte, foarte bine dipuite, atât la nădit cât și la cârlig. Pe început de partidă, clar, o lansetă, cel puțin o lansetă de control o să fie cu o pungă solubilă, cu un bag. Și în funcție de răspunsul peștelui putem să modificăm, adică pești mai mari schimbăm, chiar și în pungă solubilă, dacă nu ne deranjează peștele mic foarte mult, putem să introducem un boilers mai mare. Dacă vrem să prindem un pește mai mare sau o montură cu plumb sau doar cu un mic săculeț atașat la cârlig, tot la fel, un boilers bine aditivat sau critic echilibrat poate să-ți aducă, chiar acum pe temperaturile astea, chiar și peștele captura vieții, să zic așa, acum dacă este și în vartă, bineînțeles. Carl 7406, salutare și ție, bună seara. O părere despre Whisky Link SBS în această perioadă. Da, Whisky Link sau CSL-ul sunt oarecum cam aceleași lichide. Whisky Link este obținut, de aici vine și numele, de la prepararea whisky-ului, să zic așa, tot un extract din prelucrarea porumbului, să zic așa. CSL-ul e tot la fel.
au o dispersie foarte bună amândouă, se pot folosi cu siguranță, fără nicio problemă. Asta dacă vrei tu să ți-l cumperi sau dacă vrei să ți-l faci singur, găsești un videoclip pe canal cu acest lichid. Mai multe cuvinte, adică cu CSL-ul, nu cu whisky link. Da. SBS-ul a fost o firmă de nadă destul de bună. Acum este cumpărată de către altcineva. SBS-ul a fost o firmă de nadă englezească. Din ce știu eu, în momentul de față este cumpărată de către alte persoane. Nu am mai folosit produse de la SBS, adică de când a fost vândută, cred că n-am mai folosit deloc produse de la SBS, adică nu pot să-mi dau cu părerea calitatea produselor de la SBS. Ce crezi că e diferența între un boiler critic echilibrat din mix sau echilibrat cu pop-up sau spumă introdusă în boilers? Diferența o poate face durata de flotabilitate a boilersului, Claudiu, adică eu zic că dacă privim pe un aspect general, așa, un pop-up el își menține flotabilitatea în apă, însă nu pentru o perioadă foarte, foarte lungă de timp. Adică eu zic că după 24 de ore pop-up-ul nostru sau cele mai multe pop-up-uri își pierd din flotabilitate. Și asta pentru că pop-up-ul trage apa, se îngreunează și astfel nu mai are flotabilitatea dorită de noi. Cu o spumă, eu zic că se poate întâmpla la fel în timp ce cu particule de plută, hai să zic că o probabilitate de a trage apa, de a se inhiba cu apă există, să zic așa, doar că este destul de greu. Eu zic că cu granule de plută avem cele mai mari șanse pentru ca boilerul nostru să-și mențină flotabilitatea pentru o perioadă mult mai îndelungată de timp. Acum, nici pop-up-urile, dacă pescuim cât le ținem, eu știu, 2-3 ore, cât lăsăm lanseta în apă, o schimbăm, ele își mențin flotabilitatea, probabil că la unele filme nu știu, n-am mai pescuit cu pop-up de foarte, foarte mult timp. Tocmai din cauza asta eu prefer, în loc de pop-up, prefer porumbul din plastic. De aici am mai spus un singur porumb din plastic prefer eu, adică de la o singură firmă, de la Enterprise, pentru că indiferent cât timp stă montura mea în apă, el își menține poziția pe sursat sau rămâne în aceeași poziție. Cu pop-up-urile nu beam așa multă încredere. Deci, ca și o concluzie, asta zic eu că poate să fie diferența, adică un boles echilibrat sau critic echilibrat cu granule de plută își menține flotabilitatea pentru o perioadă mult mai lungă de timp în apă. Cât timp, sincer să spun, nu am făcut niciodată un test să văd. Dar uite, chiar este destul de bine de știut, să zic așa. Bun. Da, în mare parte, cam astea ar fi principiile generale despre pescuitul pe apă rece. După cum ziceam, localizarea este punctul principal, să zic așa, adică să căutăm zone în care crapul
în care crapul are un confort termic foarte bun, care pot fi gropile sau praguri sau dacă găsim sau știm de anumite izvoare, iar pot fi anumite zone cu nomol, de multe ori îi poate aduce crapului un confort termic foarte bun. Zone cu vegetație, pe o apă curgătoare, zone cu un curent mult mai slab, ca să mai zic așa. Apoi ar veni tipul de hrană pe care îl oferim, să fie cât mai atractivă, să fie cât mai aditivată, să zic așa. Lichidele folosite să fie lichide care au o dispersie foarte bună pe apă rece. Să ne referim aici în mod cert la uleiuri sau o aditivare a nadei noastre cu sirop de porumb sau cu lapte de porumb sau sirop de glucoză, cum vreți să spuneți. La fel, o nadă bazată pe mai multe particule decât momeli mari ne poate crea avantaje. În primul rând, pentru că poate să țină crapul pe zona nădită pentru o perioadă mult mai lungă de timp. Crapul se satură mult mai greu, stând să ciugulească fiecare pirimitură, fiecare mică particulă. Totodată și digestia unei astfel de hrane se desfășoară mai repede decât una cu bolesul mari, să zic așa, sau 20-24 mm sau particule din semințe sau alune tigrate sau porumb sau așa mai departe. Bun, Claudiu revine cu o întrebare. Cum abordezi o partidă de 12 ore acum pe apă rece? Pe o baltă, nu sălbatic sau râu? Păi, o astfel de partidă, da, pot să spun cum am abordat, se pare că anul trecut, o partidă de, 12 ore. A fost de dimineața, adică nici 12 ore nu au fost de dimineața până seara. Pur și simplu, partida a fost chiar la sfârșit de octombrie, pe Salzachse, aici în Austria. Am ajuns sâmbătă dimineața, am stat până sâmbătă seara. Practic, mi-am ales standul de pescuit. Oarecum standul îl cunoșteam, știam că zonele mai bune sunt oarecum mai spre mijlocul lacului. Nu am mai sondat, ce drept, pentru că cunoșteam cât de cât zonele alese. De pescuit am pescuit cu bem, cu pungă solubilă și la cârlig cu momeli mici de 16 mm, critic echilibrate. Peștele mi-a răspuns după 2 ore, mi se pare că am avut și prima trăsătură. După care am dat un buzunar de bolesuri, solubile bineînțeles, 20 de milimetri, iar pe timpul zilei mi se pare că am mai dat încă o dată un buzunar de bolesuri. Doar că un buzunar nu mă refer o cantitate foarte mare, o mână bună de bolesuri solubile, cât să creeze un pic o zonă mai de atracție, să zic așa. Pentru că și un bole solubil pe o apă cu o temperatură de 10 grade se dizolvă foarte greu. Și practic am pescuit toată ziua cu pungi și mix de pereți introdus în punga solubilă, mici farfurii de nadă. Am prins, mi se pare că vreo 4 sau 5 pești, de dimineața până seara.
dintre care am avut un pește o oglindă de 16 kg jumate, un trofeu foarte, foarte bun. Deci, practic, cel mai important, mai ales într-o partidă de 12 ore, este localizarea peștelui. Dacă vezi că acesta îți răspunde, poți să încerci să-l păcărești un pic, să creezi o zonă un pic mai atractivă, cu mici farfurii de nadă. Aici, dacă vrei, poți să pescuiești cu momitoare sau cu bag. Eu totuși îți recomand bag-ul sau pungile solubile, pentru că zic eu că prezentarea este mult mai bună. Adică punga se desface, sau grămada de pereți se desfac frumos în apă, iar în fața sau pe această grămadă de peleți sau mici particule sau grumbai, dacă vezi, dacă grumbaitul se spală destul de repede, rămâne practic ligul cu momeala noastră. O mică înghițitură din partea crapului și poate fi al nostru, sau șansele ca el să fie al nostru sunt cele mai mari, zic eu. Da. Cel mai important, nu neapărat pe apă rece, mai ales pentru o partidă de 12 ore, cam asta este. Localizarea peștelui este cea mai importantă. Da, de pescuit și atunci am pescuit tot cu belaceanul, nimic altceva. Și mix de peleți, 2, 4, 6 și 8 mm, mi se pare că e mixul de peleți. În fine, pe durata partidei am mai încercat și critică de 16 învelită în pastă, am mai încercat și porumb din plastic învelit în pastă, doar că și peștii cel mai mult i-am prins la bilă simplă. Și asta pentru că și pasta, timpul ei de dizolvare a fost destul de mare, adică se dizolvă și pasta de pe momeală pe apa asta foarte rece, doar că totuși dispersia se face într-un timp destul de îndelungat. Și astfel este o momeală mult prea mare poate face ca peștele să nu fie luată de pește. Aici vreau să ajung. Bun. Acum, dacă mai aveți și alte întrebări. Bun. Revenim tot la Claudiu, care se pare că este cel mai activ din seara asta. Am văzut că mulți vorbesc de localizare. Corda în filmele lui se mută tot timpul. Noi, pescarii normali, care rezervăm un loc telefonic, ce localizare să mai facem? Păi se mută tot timpul pentru că caută zone mult mai bune, probabil. Sau poate face o localizare vizuală a crapului. Pentru că crapul își face, localizarea crapului, să zic așa, este pe mai multe, se poate face pe mai multe criterii, pe mai multe considerente. În primul rând, putem face o localizare vizuală, adică vedem crapii sărind, putem să ne dăm seama că ei sunt acolo prezenți. O altă localizare tot vizuală ar fi aici în cazul în care nu este vânt, să vedem bulele. De multe ori vedeți bule care ies la suprafață. Aia înseamnă că crapii sunt activi pe substrat. Da, după cum spuneai și tu, ne rezervăm un stand. Cum putem să facem localizarea peștelui?
Păi, pentru început, ce ar trebui să facem? Să luăm markerul sau celor care pescuiesc cu sonare și să vedem ce avem în față, ce avem în standul nostru. Acum, pe perioada asta de apă rece, dacă găsim, să zic așa, o zonă mai adâncă în standul nostru, dacă găsim un prag, dacă găsim o groapă, este bine să o abordăm. Chiar dacă nu cu toate lansetele, cel puțin cu o lansetă, este bine să o poziționăm acolo. Oarecum ne putem face, dacă avem posibilitatea, bineînțeles, în funcție și de mărimea standului, oarecum ne putem face sau ne putem căuta mult mai multe astfel de zone și pe fiecare zonă aleasă să venim cu o lansetă. În funcție de durata partidei, să zic așa, în funcție de răspunsul peștelui, putem să ne dăm seama de zonele lui, de traiectoriile lui și, practic, în acest mod constă localizarea peștelui pe un astfel de stand, adică unde ne-am făcut rezervarea. Adică să găsim noi locurile unde peștele circulă sau unde peștele stă. Pentru că peștele o să fie, pe perioada cu apă rece, mai puțină, e mai puțin activ, doar că pe ansamblu, pe general vorbind, peștele este într-o continuă mișcare, el în continuu își caută zone de odihnă, zone de hrană, își caută hrana lui naturală, pentru că asta este baza principală, să zic așa. Ei bine, în standul nostru, noi asta trebuie să căutăm, noi asta trebuie să aflăm, unde sunt aceste zone. În funcție de anotimpul în care pescuim, pentru că ziceam că pe perioada de apă rece chiar și zone cu nămol pot să fie mai productive. Pe perioada de vară, de exemplu, mi îmi place tot timpul să pescuiesc pe zone cu substrat mai tare, iar este un bun punct de a pleca. Chiar dacă nu găsim praguri, chiar dacă nu găsim gropi, o zonă cu un substrat mai tare poate să te aducă trăsăturile dorite, și asta pentru că prezentarea în apă este mult mai bună decât cu un substrat cu nămol. Deci, practic, Claudiu, noi asta trebuie să căutăm în standul nostru, zona prin care peștii circulă sau unde se află peștii în zona noastră. Pentru că, cum să zic, pe standul unde pescuim noi, de exemplu, populația de pești poate să fie una destul de redusă. Iar în partea cealaltă de lac, populația de pește poate să fie una mai mare. Ei bine, noi nu avem cum să facem să aducem peștii din partea cealaltă, să-i aducem la noi. Lucrul ăsta nu avem cum să facem, să se întâmple, pentru că peștele este un animal, adică el se duce unde se simte el mai bine în funcție de confortul lui termic, clar, dar peștii care sunt în zona noastră, în zona standului nostru, noi pe ei, practic, trebuie să încercăm să-i prindem, să-i capturăm. Probabil că pe durata partidei să mai apară și alți pești care trec în zona noastră de pescuit. Noi lor, să zic așa, trebuie să ne adresăm. Nu avem cum să ne adresăm tuturor peștilor care se află în tot lacul, să zic așa. Și în funcție de cum abordez partida, în funcție de
pescuit vara, un pescuit iarna, un pescuit pe apă caldă, un pescuit pe apă rece. Astfel astfel poate să fie și succesul unei partide de pescuit, să zic așa. Deci localizarea trebuie să o facem în standul nostru de pescuit. Să fugim, salutare încă o dată. Salut, hop cu un like și eu. Da, mulțumesc foarte mult, v-aș fi recunoscător tuturor cu un like, să zic așa, ca să crească live-ul mult mai mult. Este vorba de pescuit pe bălți sau pe carpodroame? Păi bălți, carpodroame, tot cam acolo, este tot lac, se numește, doar că unele sunt populate mai mult, altele sunt populate mai puțin, sau chiar și pe apă curgătoare. Practicile crapului, practic, nu se schimbă. Preferințele pentru hrană, să zic așa, sunt altele între o apă curgătoare și o apă sau și pescuitul preferința de hrană a peștilor de pe sălbatic față de carpodroame este diferită, doar că, după cum mai spuneam, în timp, peștele o să-ți accepte ție orice hrană tu i-ai oferi, atâta timp cât el o are în cantități mult mai mari și atâta timp cât el nu trebuie să depună efort pentru a se hrăni cu hrana respectivă și să fie pe placul lui, bineînțeles. Deci, cu siguranță, el o să-ți accepte hrana ta, indiferent de unde de unde este el, unde trăiește el. Da. De obicei, carpodromele sunt, să zicem, lighene care nu prea au structuri. Copaci căzuți în apă, ceate, petroaie. Și atunci pescuitul este puțin diferit față de o baltă sălbatică. Da, doar că și pe carpodroame găsim mici denivelări sau cu timpul crapii își găsesc sau își fac ei zone mai bune, așa, zone de odihnă. Și aici mă refer mai mult la crapii de talie mare care își construiesc anumite gropi, să zic așa. Poate ați văzut videoclipul de pe Ianis, unde crapii și-au creat adevărate cratere, să zic așa, în pământ, pentru a le oferi adăpost, să zic așa, aici adăpost în funcție de adăpost față de alte pericole, să zic așa, care pot să le apară lor, să zic așa. Oarecum chiar și aceste gropane pot, să zic așa, între ghilimele, să le aducă hrană naturală. Și când spun asta, mă refer la faptul că hrana este purtată de curent, iar într-o groapă, să zic așa, pe fundul ei se așează cu timpul sedimente, la fel se poate așeza și hrană naturală purtată de curent, cu care crapul, bineînțeles, se hrănește. Ok. Doar praguri găsești și nădin destul de mult. Crapul își creează zone tare. Deci pescuitul la punct fix ar fi cea mai bună opțiune, părerea mea. Indiferent de zone sau de unde pescuim, un pescuit care îți oferă o precizie cât mai exactă este mult sau poate să fie mult mai productiv decât un pescuit, nu știu, aruncat, așa, alandala, să zic așa. Adică o sondare precisă, adică găsești adâncimea, găsești distanța de pescuit, găsești adâncimea, ai găsit pragul, hai să zicem. Ai găsit pragul,
Ok, ți-ai măsurat distanța la care pescuiești, distanța la care este acel prag de tine, ți-ai măsurat distanța spombului sau lungimea spombului. Celor care preferați nădirea cu bastonul de nădire, vă recomand ca să lăsați, mai ales pentru începutul partidei, marcul în apă, astfel încât să vă creați o mână, să zic așa, adică ca boilesurile să meargă cât mai mult posibil, cât mai grupat, cât mai în același loc, după care o, o măsurare a distanțelor lansetelor, de la lansete, iarăși constituie un avantaj, și asta pentru că tu practic poți să afli fiecare metru ce spate aduce, adică dacă, nu știu, ai ales să pescuiești în 90 de metri, cu o lansetă ai ales să pescuiești în 91 de metri și cu cealaltă în 95 de metri, tu poți pe 91 de metri să ai trăsături și pe 95 de metri să nu ai trăsături. Vă dau doar un exemplu. În schimb, poți să-i mai dai două lungimi de lansetă, adică 97 de metri, și să vezi că ai trăsături. E bine, acei 2 metri care ai dat tu la lansetă poate să facă o diferență, pentru că poți să ai o zonă curată, iar de una e zona aia curată, din, știu, 91 de metri, urmează în 95 de metri o zonă cu un substrat mai mânos, iar plumbul cade, montura ta cade pe o astfel de zonă și prezentarea în apă, practic, este una foarte defavorizată, să zic așa. E bine, mergând cu 2 metri mai departe, avem iarăși un fund mai curat, iarăși avem o prezentare bună, iarăși avantaje foarte mari de a prinde pești. Deci, de asta zic că un pescuit mult mai precis îți poate aduce satisfacții mult mai mari decât un pescuit aruncat cu spomul, las că merge bine, aruncat lanseta, da, au căzut bine, și așteptând să-ți vină, să ai trăsături, să zic așa. Un astfel de pescuit aruncat, fără măsurat de fire sau așa mai departe, se poate practica pe un pescuit la intercepție, să zic așa. Adică ai văzut mici semne pe apă care trădează prezența peștelui, bule de aer sau sărituri, sau de ce nu te gândești că acolo ar fi o zonă mult mai liberă, adică o zonă care nu este bătută de pescare, să zic așa, de plumb, o zonă unde peștele se poate refugia și poți să încerci cu o lansetă, să arunci o lansetă în acea zonă, așteptând trăsătura, un pescuit la intercepție, să zic așa, care și el de multe ori îți poate aduce rezultate foarte, foarte bune. În rest, în afară de pescuitul ăsta la intercepție, la mine tot timpul firele sunt măsurate. Ca să zic așa, uite, chiar și la ultima partidă de pescuit, dar nu am măsurat firele pentru că am măsurat oarecum distanța la care am pescuit, adică ochiometric. Am aruncat mai aproape și mai aproape de agățătură până la punctul cel mai îndepărtat. Aici, practic, a fost mai simplu de a ne da seama de unde vin peștii. Peștii, clar, ne veneau din față, nu avea cum să ne vină nici din stânga, nici din dreapta. Ne veneau din agățătură. Și, practic, noi pescuiam la marginea agățăturii. Dar în rest, la mine tot timpul pescuitul este unul cât mai exact, cu lansetele poziționate în scară, în funcție de mai mulți factori, cum ar fi
direcția vântului sau în funcție de zona liberă, dacă am o zonă liberă spre mine, de unde mă gândesc eu că ar putea veni peștii, sau în funcție de trăsăturile care vin, de exemplu, dacă lanseta din partea dreaptă este poziționată mai sus, deci la o distanță mai mare, iar trăsăturile vin tot timpul, o să le am pe lanseta din partea dreaptă, în timp ce pe lanseta din partea stângă nu am trăsături, atunci mi este clar, peștii vin din stânga și nu au cum să mai ajungă și la lanseta, peștii vin din dreapta și nu mai au cum să ajungă și la lanseta din partea stângă. Atunci, cel mai bine este să învârtim scara invers, adică lanseta din dreapta să o lăsăm mai jos și astfel să urcăm lanseta din stânga să fie poziționată mai sus. Pentru că peștii vin și practic putem să creăm trăsături pe toate lansetele cu care pescuim. Bun. Da. Pescuitul pe apă rece este unul pescuit mai dificil, un pescuit de așteptare, să zic așa, un pescuit de răbdare, un pescuit unde trebuie să te gândești unde ar fi peștii, să alegi zonele, să găsești zonele pe care ei le traversează, unde ar putea fi zone de refugiu, să zic așa. Totodată o nadă mai bogată în proteină, în aminoacizi, proteine descompuse, să zic așa, îți poate aduce un avantaj. Da, dacă vorbim despre partide scurte, practic localizare nu doar pe apă rece, ci pe toată perioada anului, să zic așa, indiferent de timpul când pescuim. Bun. Dacă dintre voi mai sunt careva care mai au și alte întrebări, și aici mă refer la alte întrebări, vă pot răspunde și la alte întrebări cu totul și cu totul diferite, să zic așa, nu doar despre pescuitul pe apă rece. Da, se pare că în momentul de față am scăzut destul de mult cu numărul persoanelor prezente. Da, după cum ziceam, săptămâna asta încerc să fac un videoclip despre partea lichidă a unui boiles și săptămâna viitoare o să urmeze să-l postez, sper să reușesc. Am avut o săptămână destul de încărcată până acum. Da. Bun. Păi, ce să zicem, dacă voi nu mai aveți și alte întrebări la care să vă pot răspunde, hai să mai așteptăm câteva minute să mai vedem dacă se mai strânge ceva persoane pe live.
O întrebare din partea lui Claudiu. Cât timp pot ține hidrolizatul de ficat? Am pus 300 de grame de sare la kilogram. Poți să-l păstrezi, Claudiu, și un an fără nicio problemă dacă nu-l folosești. Nu are ce să se întâmple cu el. Poți să-l păstrezi liniștit. Doar nu-ți recomand să ții în lumina soarelui sau la temperaturi foarte, foarte ridicate, dar totodată cum să zic, nu ai nevoie nici să-l ții în frigider. Da, am văzut că tot se separă. Da, se separă asta după cum stă, să zic așa, pentru că să spun din ce considerent se separă, pentru că tu acolo ai o parte solidă pe care o folosești, care este ficatul, și o parte lichidă. Și practic partea solidă se desparte de partea lichidă. Partea solidă, mai grea, se lasă în jos, iar partea lichidă se ridică, rămâne sus, la suprafață. Și ăsta este motivul pentru care el se separă. Dar asta nu este un impediment pentru care el nu este bun sau nu mai poți să-l folosești. Deci poți să-l folosești liniștit, fără nicio problemă. Da. Încet, încet vine iarna, să sperăm că o să am și eu mult mai mult timp pentru mai multe videoclipuri, pentru că teme am foarte multe de abordat, doar că timpul nu-mi permite, sau timpul pentru ele este unul foarte, foarte puțin. Nu știu, nu are rost să arunci partea de jos. Acum, din ce mi-aduc eu de aminte, tu l-ai făcut într-un mod puțin mai diferit, hidrolizatul de ficat. Dar nu văd de ce să-l arunci, pentru că poți să-l folosești așa cum este. Nu văd de ce. Acum, dacă tu vrei să-ți fie mult mai dens, ceea ce poți să faci, dacă ai văzut cum am făcut, cum am realizat eu, sau cum am creat densitate la CSL, adică se evapori apa din conținutul lui, poți să faci practic asta ca să fie mult mai dens. În rest, poți să lași așa. Doar că oarecum cu cât el este mai dens, cu atât și dispersia lui este una mai mică, să zic așa. Nu este o dispersie foarte, foarte mare. Bun, o rețetă simplă pentru boles atunci când ești la plăcere. Gen 50-50 plus pelete măcinate. Păi o rețetă simplă pentru boles, chiar și săptămâna trecută am spus o rețetă simplă pentru boles. Aici poți să faci o combinație pe live-ul de săptămâna trecută am spus, o combinație de gris, soia, făină de porumb și lapte praf, undeva un 200 lapte praf, undeva un 200 făină de porumb, un 300 soia, un 300 gris. Hai să zic că ai făcut un mix 50-50. Și de aici te poți jongla. Dacă vrei pelete măcinate, adaugă sau iei, hai să zic, 150-200 de grame în funcție de preferințe, în funcție de cum se rulează. Iei din mixul ăsta 50-50, adică din proporția de 1 kg, adaugi peletele măcinate și practic ți-ai creat un mix pentru boles. Simplu, ieftin și în funcție de
modul cum abordezi partida, dacă ai localizat bine peștele, în partide scurte de 12-24 de ore, nu văd de ce să nu-ți aducă rezultate bune. Nu mereu merită să folosim bole scumpe la plăcere. Înțelegi? Și grisul este același lucru cu semolina. Referitor la bole scump pentru partide scurte, ce pot să zic? Un boiles nu neapărat dacă este scump, este și un boiles calitativ. Poate să fie un boiles scump și să nu fie un calitativ. De obicei, la partide scurte nu ai nevoie de un boiles proteic. La partide scurte de pescuit îți trebuie un boiles de atracție, să zic așa. Uite, dacă vrei o rețeta de boiles postată de mine pe canal, nu îți aduce costuri foarte, foarte mari. Dimpotrivă, eu zic că costurile sau prețul final este unul destul de bun. Aici, bineînțeles, costurile diferă foarte mult și în funcție de cantitatea de ingredientelor pe care tu o cumperi. Pentru că dacă cumperi la 1 kilogram, prețul bolesului o să-ți fie mult mai mare față de dacă tu cumperi ingredientele la 5, 10 sau 20-25 de kilograme. Deci contează foarte mult. Da, grisul este aceeași chestie cu semolina. Semolina practic este gris remăcinat. Este un gris mult mai fin. Îți aduce un aport de legare a compoziției mai bună față de gris, să zic așa. Da, uite, cu o completare vine și Claudiu pe tema asta, raportat la semolină și grâu. Practic, îți aduce un aport, după cum ziceam și eu, un aport mai bun de legare a compoziției. Adică semolina față de gris. O legare a compoziției mult mai bună. Totodată și granulația lui la semolină este mai mică decât a grisul normal. Da, deci, dar bineînțeles poți să folosești și gris normal, nu e nicio problemă. În caz că nu ai semolină. Bun. Avem nevoie de puțină apă. Da, raportat de la rețeta de boilers pentru partide scurte, aici valoarea proteică a boilersului ziceam că nu trebuie să fie una destul de mare sau una mare. Aici ce trebuie să te bazezi cel mai mult este pe atracția care vine din bilă, care iese din bilă. Și aici mă refer pe proteinele solubile, pe partea lichidă a boilersului. Aici trebuie să jonglezi foarte, foarte mult. Te întreb de boilers mai ieftine, gen Decathlon, alea sunt 15 RON pe kilogram și merg super ok. Păi, dacă se poate face ceva mai calitativ la un preț similar, păi poți să faci, bineînțeles, dacă te hotărăști, poți să-ți cumperi gris, semolina, pentru că și un Decathlon, ce conține? Făină de gris, făină de soia, diferite semințe măcinate și așa mai departe, poate o proporție de, nu știu, 2, 3, 5% de făină de pește. Deci, calitativ, să zic așa,
bila în sine nu are valoare. Doar că ceea ce se bazează, de ce este bazat boilersul, este bazat pe atracție, adică să dea semnale ca bila să transmită semnale chimice de hrană către pești. Asta este scopul principal al boilersului de atracție, să zic așa. Deci, dacă vrei la același preț, ar trebui atunci să faci o investiție mai mare, să obții un preț mai bun pe gris, pe făina de soia, pe făina de porumb și cu siguranță și tu poți să obții un preț mai bun, un preț final mai bun al boilersului. Totodată, dacă îți cumperi lichide, dacă nu preferi să ți le faci singur, să ți le cumperi într-o cantitate mult mai mare, o să obții la fel un preț mult mai bun. Și zic asta pentru că și cei de la Decathlon, cu siguranță ei nu cumpără ingredientele la cantități de 2, 3 sau 5 kg, probabil că iau cu tona și atunci prețul un kilogram de gris, nici nu știu cât este kilogramul de gris acum pe piață, dau un exemplu. 3 euro, ei poate lor le vine prețul pe kilogram la 50 de cenți. Atunci, clar că prețul final al bilei este mult mai diferit, sau total diferit, să zic așa. Da, am văzut și eu ceva, Claudia, am văzut și eu ceva descriere a boilersurilor, doar că, uite, vezi cum e și cu descrierile astea. Nu știi, sunt făcute pentru pescari sau pentru ochii pescarului sau sunt chiar descrieri reale, să zic așa, cum fiecare după cum crede. Eu cu Decathlon am pescuit o singură dată, mi se pare că adică am avut rezultate. Am prins ceva pești, nu pot să zic că nu am prins pești cu ele, într-o partidă de mi se pare că 60 de ore de pescuit. Doar că mai mulți pești am prins la început de partidă, după care s-au tăiat. Adică în primele 12-24 de ore am prins ceva pești, după care încet s-au tăiat tot mai mult. Ești mai ieftin, sigur, dacă faci ceva similar. Alea de 15 lei au partea principală, făină de mălai. Da, clar că un boiles la 15 lei nu poate să conțină altceva, nu poate să conțină 50% făină de pește, adică nu are cum să conțină așa ceva. Pentru că nu ar avea cum să, la banii aia nu ai, oricât ce cantitate de făină de pește ai lua, nu ai cum să scoți la banii aia. Clar că compoziția lui este una bazată pe făinuri cerealiere, să zic așa, care sunt mult mai ieftine decât o făină de pește. Sau nu are cum să-ți conțină un extract de squid, să zic așa, care prețul lui este unul destul de mare. Au compoziția pe site, sunt obligați de UE să scrie ingredientele în ordine descrescătoare. Da, probabil, da, nu știu ce să zic, nu am mai urmărit de foarte mult timp pe cei de la Decathlon, deci nu mai am nici interes. Asta se întâmpla, cred că în urmă cu vreo 5 ani de zile, probabil, sau 6 ani când am pescuit cu Decathlon, atunci am urmărit un pic pe ei de la Decathlon, doar că de atunci chiar nu știu, nu mai știu nimic nici de ce au sau ce nu au, habar nu, chiar habar nu. Da, uite, Claudia ne spune că la unele au chiar și procentele scrise. Da, ce să zic. Cu alte cuvinte, țin să cred treaba asta pentru că și eu lucrez tot în domeniu cu piața alimentară, să zic așa,
Și practic descrierea unui produs pe care noi îl avem pe online, pentru vânzări online, trebuie să corespundă cu produsul pe care tu de fapt îl vinzi. Adică de asta zic că cred treaba asta. Și chiar pe considerentul ăsta mai sunt chiar și controle. Adică am avut de vreo 2 săptămâni cineva a venit, pur și simplu a luat un produs din depozit, s-a uitat pe el, s-a uitat să vadă ce conține, ce lui, și s-a uitat la descrierea de pe site și a verificat dacă totul corespunde, adică ce este pe produs și cu ce este trecut pe site, pe internet. Da, bun. Dacă mai aveți și alte întrebări la care să vă pot, să vă pot răspunde, cu, cu mare drag. Cu mare drag pot să o fac. Dacă nu, la Groombite te pricepi. Da, pe partea de Groombite am mai spus-o. Cum să poți să-ți faci un Groombite, dacă chiar vrei să-ți faci un Groombite? Pe același considerent, cum poți să creezi și un mix de boile, doar că acolo, părerea mea, este mult mai simplu, pentru faptul că partea de liant nu trebuie să fie una foarte, foarte bună. Poate să fie cantitatea de liant și una mai mică. Oarecum granulația să o crești mult mai mare. Ceva Groombite am mai făcut, da, cu, nu știu, 12-13 ani în urmă. Doar că, vă spun sincer, pe partea de Groombite, preferința mea, și eu am pescuit de-a lungul timpului cu mămitoare destul de mult, dar când a venit vorba de preferințe la Groombite, preferința mea este mămăliga. Pentru că poți să faci din ea ce vrei tu. Am un videoclip postat despre modul cum fac sau cum făceam această mămăligă. În momentul de față n-am mai pescuit. De fapt n-am mai pescuit. Am pescuit în vară, când am fost în România în concediu. Am făcut o partidă de dimineața până seara. Practic, din concentrat de pui, fac eu mămăligă. O fac de consistență destul de tare. Iar după ce se răcește, poți să adaugi în ea ce vrei tu, adică să o aditivezi cu ce vrei tu. Făină de pește, proteine lactice, un aditiv de căpșună, usturoi, eu mai știu, extract de squid, de belacean, ce vrei tu, cum vrei tu poți să o faci. Și o poți să o faci la fel, să stea pe monitor pentru o perioadă mult mai multă de timp, să fie mult mai compactă, sau poți să o faci să se desfacă în apă mult mai repede. Deci, practica mea, sfaturile mele este o mămăligă bună, bine făcută, este cel mai bun Groombite. Poți să bagi chiar acum mi-a trecut prin cap, făină de alune tigrate sau să o faci cum vrei tu, după placul tău. Poate organizăm o întâlnire a membrilor, da, cu mare drag. În momentul de față mai trebuie să mai strâng câteva ore de vizionare publică, să zic așa, după care sper să reușesc. Mai am la dispoziție încă 2 sau 3 săptămâni. Sper să reușesc. După care zic că încet o să
O să fie mult mai multe practici pe canal. Practic acum încet aștept să treacă timpul ăsta, după care o să încerc să fac o altă abordare clară a conținutului, a ceea ce mă prezintă pe acest canal. Practic, o să meargă în continuare canalul, bineînțeles, o să fie același moduri de a aborda diferite subiecte, să zic așa, doar că probabil o să încerc să fiu mult mai activ, mult mai prezent, probabil o să fie um, abordări mult mai interesante. Da, asta rămâne de văzut cum o să decurgă toate. Doar că, da, mai trebuie încă vreo 3-4 săptămâni pentru a vedea dacă chiar ceea ce fac sau este pe placul lumii sau a pescarilor, să zic așa, sau nu. Asta rămâne de văzut. Bun. Referitor la o întâlnire, da, ar fi frumos să organizăm o excursie de pescuit, de ce nu? Destul de interesant, practic, sau o ieșire ar fi o ieșire frumoasă. Clar, cu mare drag o putem face. O putem organiza chiar și din timp. Alegem un punct de întâlnire la mijloc, pentru că suntem din mai multe zone, să zic așa. Și da, se poate face. E chiar o idee bună, Claudia, să zic așa. Bun. Bun. Uite, în momentul de față avem 99 de minute. Da, ca un considerent, de când am început, practic, cu acest canal, da, am observat o creștere, doar că nici aportul meu nu a fost unul destul de mare, adică prezența live-urilor, a videoclipurilor mai puțin, adică nu am prezentat foarte multe pe acest canal. Cum să zic, da, nici timpul pe care l-am nu este unul foarte mare. Da, rămâne de văzut cum o să decurgă totul de acum înainte. Cred că dacă ne organizăm să cumpărăm în grup ingrediente, am obține prețuri mai bune și ar fi mai mulți interesați. Da, asta s-ar putea întâmpla, Claudiu, doar că intervin alte probleme. Tu ești în o anumită zonă, într-o anumită țară, eu sunt într-o altă țară, intervin costurile la transport, intervin foarte multe lucruri. Da, dacă ai fi un grup de pescari, să zic așa, într-o anumită zonă, mult mai restrânsă, bineînțeles, clar că dacă ți-ai cumpăra ingrediente la cantități mult mai mari, ai fi avantajat. Doar că dacă unul ești aici în Germania, celălalt în Italia, altul în România, altul în Olanda și așa mai departe, da, îl cumperi dintr-un loc, ajunge ingredientul respectiv la unul, ăla trebuie să-l împartă cu ceilalți, mai intervine încă o dată transportul și nu știu cât o să fie de benefic sau de favorabil pentru fiecare în parte. Să facem un club, ar fi interesant, se pot face foarte multe. Da,
Cineva îmi dădea o idee despre un nume, dar probabil în iarna asta o să apară. M-am tot gândit la chestia asta, să o fac, să nu o fac. Probabil o să apară un club adică club, nu pot să zic că e chiar club, un grup, mai mult să zic așa, a pescarilor dornici să-și facă singur nada, că practic despre asta vorbim, pentru că astfel, dar un grup oarecum să zic, nu, vreau să zic un grup mai restrâns, dar nu neapărat să fie restrâns din prisma faptului că să fie 10 pescari prezenți pe el sau 50 de pescari prezenți pe el și gata, lista este închisă. Ce mi-aș dori să fie un grup cu pescari activi, care vin cu cât mai multe informații din practicile lor de pescuit, de făcut nadă și așa mai departe. Uite, cum am venit și eu cu acest canal, eu zic că am adus destul de multe informații în rândul pescarilor cu acest canal, adică idei sau sfaturi despre, începând de la lichide, să-ți faci diferite lichide sau să-ți prepare boilesurile. Cu timpul probabil o să fie videoclipuri sau informații despre cum să poți să-ți faci chiar și anumite făinuri, să ți le faci singur acasă. Doar că asta o să se întâmple în timp, bineînțeles, pentru că, cum am zis, nici timpul meu nu este unul destul de mare. Da, uite, producem și testăm în toată Europa, no name, self-made. Da, un nume bun. Da, cine mi-a dat mai o idee, adică cine mi-a spus despre nume, a venit cu un nume gen diaspora, ar merge diaspora self-made, parcă ar suna mai bine, adică când te zici diaspora te referi la pescar de pretutindeni, ar suna destul de interesant. Și da, ziceam că ar fi interesant un grup oarecum astfel, a pescarilor care doresc să împărtășească din experiența lor, din informațiile pe care le au ei. Adică nu 2-3 scriu, dau detalii, spun ce și cum și restul 48-50 stau și ascultă sau și privesc. Un grup mai restrâns, un grup cu pescari activi. Da, mi-ar plăcea un astfel de grup creat. Acum rămâne de văzut dacă o să și pună în practică. Probabil că o să încerc așa ceva, doar că să văd. Pentru că, na, cum este pescarul? Și am mai văzut practici din astea. Da, mulțumesc de informație, mulțumesc că mi-ai dat informația, dar eu nu o dau mai departe pentru că eu o știu, dar ălalt nu o știe. Și eu dacă o știu, sunt mai bun decât el. Păi nu ești mai bun decât el, pentru că pescuitul nu se rezumă la modul în care tu ți-ai creat un lichid hidrolizat sau tu pescuiești un lichid hidrolizat. Pescuitul se rezumă la mult mai mulți factori. Începând de la localizare, despre care am tot vorbit și tot am pomenit de ea de când am deschis acest canal, și până la, nu știu, montură sau prezentarea momelii în apă, care este un aspect la fel de important precum localizarea peștelui, să zic. Deci nu se rezumă pescuitul la faptul că tu pescuiești cu un lichid hidrolizat făcut de tine acasă.
Da, oarecum poate să-ți creeze mici avantaje, doar că ți le creează dacă ți le faci tu singur aceste avantaje. El singur nu poate să-ți facă ție nimic. Deci, cam așa se trebuie cu pescuitul ăsta. Da. Totodată ar fi interesant chiar și s-au dezbătut în acest totodată ar merge dezbătut pe acest grup chiar și locații sau lacuri frecventate de fiecare, cu rezultatele avute, de ce nu? Pentru că eu zic că astfel, deci dacă ar fi un grup activ, cu pescari activi, care chiar vorbesc din experiența lor, practic ai avea de învățat fiecare. Pentru că chiar nu, și eu dacă am ajuns să cunosc atât de multe în domeniul pescuitului și am fost interesat de partea asta homemade, adică de a-ți produce acasă cât mai multe ingrediente, să zic așa. Nu mă consider un pescar, un super pescar sau nu mă consider un pescar care le știe pe toate, pentru că în domeniul ăsta tot timpul mai ai de învățat, tot timpul apar lucruri noi, lucruri inovatoare, pentru că lumea asta este, de la o zi la alta, este tot mai inventivă, să zic așa. Deci, secretomanie au cei care participă la concursuri. Da, hai să zicem, Claudiu, hai să zicem. Doar că și la concursuri, modul cum abordezi tu partida, să zic așa, poate modul cum abordezi tu partida și uh, unde sunt peștii sau unde sunt cantonați pești în acest moment, pe durata concursului, face diferența. Nu-ți face diferența nici nada, nici nimic altceva. Deci, o abordare corectă a unei partide de pescuit, o gândire cât mai exactă a ceea ce se întâmplă sub apă, face diferența și într-un concurs. Nu am foarte multe concursuri la activ, nu am nici concursuri mari, dar nu văd care ar fi o altă diferență sau diferența între o partidă de pescuit într-un concurs și o partidă de pescuit de plăcere. Ba mai mult, la un concurs, eu văd că ai fi tu mult mai interesat să prinzi pește, ești mult mai băgat acolo, introdus acolo în cuvântul ăsta, un pescuit, decât la o partidă de plăcere. Pentru că la o partidă de plăcere zici, au trecut 2 ore, acum a trebuit să o schimb. Da, lasă, cum mai lăs o jumătate de oră, poate trage. Deci, în timp ce la concurs zici, nu, Marsenda trebuie schimbată, probabil nu e poziționată bine, probabil ceva s-a întâmplat, dacă nu am avut trăsătură în timpul ăsta. Deci interesele sunt cu totul și cu totul diferite la un concurs. Da. Da, uite, să fugim bine cu completarea, că ne zice că au degeaba, mulți sondează cu telefonul. Da, da, mai auzit și eu practici din astea, adică, bă, am vezi că stau pe standul ăsta, ce e aici, unde să arunc, 50 de metri stânga, 40 de metri dreapta, și așa mai departe. Ceea ce este cu totul și cu totul greșit, pentru că peștele schimbă sau își poate schimba comportamentul de la o zi la alta, da? Păi de la un concurs la altul sau unul pescuit în primăvară, tu pescuiești în vară. Deci fiecare partidă este diferită în sine, fiecare partidă de pescuit trebuie luată de la zero, nu trebuie să te duci de acasă cu lecția învățată, să zic așa, sau spusă de la alții.
Uite, și eu, înainte să mă duc la o partidă de pescuit, sau să mai ales dacă mă duc pe un lac nou, încerc să aflu cât mai multe informații despre lac. Doar că, cum să vă spun, aceste informații le iau, le scriu, adică le rețin, să zic așa, că descris, nu le scriu, și încerc să le citez sau să le pun cap în cap, să văd, informația asta corespunde cu asta, asta cu asta corespunde, și dintre ele încerc să iau cel mai valoros, adică ceea ce cred eu că ar fi de cuvință sau ceea ce cred eu că ar fi valabil, să zic așa, din informație. Pentru că păsește informație, unul pescuit la semințe, o prins foarte bine, ăla zice că măi, am pescuit cu semințe și am prins la boile cel mai bine. Și atunci tu cu ce să pescuiești? Cu semințe sau cu boile? Deci încerc să faci, să, să citezi oarecum informațiile și să le pui cap la cap, să vezi ce se potrivește și ce nu se potrivește. La ultimul concurs la care am participat s-a câștigat cu decathlone de Scopex, nădit vreo 30 de kilograme. Da, uite, probabil că asta să fie făcut diferența, adică peștele s-a hrănit, a mâncat, iar pescarii respectiv, dacă au avut o cantitate suficientă de hrană, au știut cum să facă peștele astfel, a știut cum să nădească astfel încât să nu sature peștele sau să mențină tot timpul atras de zona nădită, de patul de nadă. Bineînțeles că se poate câștiga și cu decathlone. De altfel, destul de multe concursuri, din ce știu eu, s-au câștigat și cu decathlone. Da. Pe asta cu telefonul de beton împărtășim pe grup info despre bălți și mergem mai informați la pescuit. Da, doar că, da, după cum ziceam, Claudiu, trebuie văzut, totuși, poți să-ți iei câteva informații în mare, generalități, despre baltă, doar că eu zic și sunt de părere că fiecare partidă de pescuit trebuie luată de la zero. Adică, da. Salutare, Lucian, salutare și ție, salutare și respect. Mă refer la pragul distanțe gropi, o informație în plus te poate ajuta, nu să o iei și să nu o filtrezi. Da, uite, vă dau un exemplu din partidele mele pe Ianis. Da, din păcate, pe Ianis făceam partide de pescuit o dată pe an, când reușeam să ajung în țară. Iar înaintea partidei încercam să obțin tot felul de informații de la un pescar, de la altul. Și, cum să zic, de-a lungul timpului mi-am dat seama că aceste informații nu sunt altceva decât practici a fiecărui pescar. Deci fiecare pescar are stilul lui de pescuit, fiecare pescar este obișnuit într-un anumit fel, practică un anumit stil de pescuit, un stil care i-a adus succes, totodată a și prins încredere în el și fiecare îți dezvăluie modul cum abordează el partida. Drept dovadă, în primul an, când am pescuit acolo, am avut și cea mai bună partidă, după care am început să mă bazez pe anumite informații, plus, minus, și am avut partide tot mai slabe de pescuit acolo, pe Ianis. Deci, de asta zic că informațiile trebuie filtrate foarte, foarte bine. Eu zic că cel mai important
Da, este și despre standul, să afli câteva detalii despre stand, dacă poți să afli cam gen dacă ai agățătură, gropi, praguri și așa mai departe. Și despre populația piscicolă, pentru că populația piscicolă îți poate dicta destul de mult modul cum să abordezi tu o partidă. Și spun asta pentru că, de exemplu, pe un baltă cu densitate mică de pește, tu vrei să ajungi la pești mari, nu te duci de acasă cu sute de kilograme de, sau zeci de kilograme, să nu zic sute de kilograme de pelete sau mici semințe. Ai putea să ajungi și astfel la pești mari, doar că de unul singur este foarte greu, adică trebuie să prinzi foarte, foarte mulți pești mici ca să ajungi la pești mai mari. Oarecum te duci de acasă pregătit mai mult cu bălesuri tari, astfel ai șanse mult mai mari să ajungi la pești mai mari. Îmi cer scuze, la pești mai mari ai lacului. Lucian Ursu, salutări și mult respect pentru informații. Salutare Lucian și ție, îți mulțumesc mult, respect tuturor de altfel. Da, referitor la informații, ce să zic, eu zic că sunt lucruri mai puțin știute, nu sunt foarte multe secrete, ceea ce vă spun din ceea ce știu, ce cunosc, din practicile mele de pescuit de până acum. Deci, nimic altceva. Da. Aș considera un lucru mult mai benefic dacă ar fi mult mai multe persoane care ar face așa ceva, pentru că ne-am ajutat între noi, să zic așa. Ne-am dezvoltat mult mai mult modul în care să abordăm o partidă de pescuit. Bun. Dacă mai aveți și altfel de întrebări. Da, dacă nu, da, despre live-uri, pescuiești la Ronnie Rig sau care este rigul preferat? Da, o să urmeze și videoclipul cu montura preferată aici pe canalul ăsta, pe canalul de YouTube. Eu practic de-a lungul anilor am pescuit sau am încercat diferite monturi, riguri, Ronnie Rig, Witty Pool și nu mai știu eu ce. Nu zic eu că sunt riguri rele, greșite. Clar, bineînțeles, doar că, nu știu, nu se pretează în pescuitul. Sau pe stilul meu de pescuit nu s-au pretat. Nu am avut satisfacție cu ele. În momentul de față, ceea ce folosesc sunt practic două riguri, atât, nimic mai mult. Este rigul normal cu fir de păr sau fir de păr moale, rig normal cu fir moale, textil moale, care îl folosesc la momitor sau la bag, la pungă solubilă. Diferența o face că la momitor lungimea lui este undeva la un 5-6 cm, iar la pungă solubilă undeva la un 10-11 cm. La ambele este legat normal. Folosesc varnish la ambele, deci nu folosesc anou sau altceva. Dacă acesta se rupe, îl pot schimba, îl pot înlocui, nu este o problemă asta. Iar cel de-al doilea rig pe care îl folosesc este, eu prefer Amnesia.
Se poate face, bineînțeles, și cu fluorocarbon. Diferența o face că, oarecum și prețul este la amnesia este mai mic față de fluorocarbon. Iar ceea ce îmi place mie cel mai mult este faptul că amnesia, dacă tragi bine de el, îl întinzi, rămâne drept, față de fluorocarbon, care acesta trebuie îndreptat la aburi, ca să rămână drept, sau să ții în tensiune pentru o perioadă mult mai lungă de timp. Da, fluorocarbon sau amnesia, iar firul de păr este moale din textil, astfel îmi oferă o mobilitate a bilei, a momelii de la cârlig mult mai mare, totodată și prezentarea pe substrat este mult mai bună, dar atât cu ele o să mai revină videoclipul pe canal, cu siguranță, cu rigurile pe care le folosesc. Atât cu unul cât și cu celelalte. O să urmeze chiar și teste în apă a rigurilor, să vedem cum lucrează în ele în apă. Și cam asta. Deci, în momentul de față, de foarte mult timp, doar singurele riguri pe care le folosesc. Nimic altceva. Rigul cu fluorocarbon și fir de păr moale din textil pe plumb pierdut. Montura elicopter o folosesc doar în situații sau în cazuri extreme, unde am substrat cu nămol foarte, foarte mare. În rest, montura cu plumb pierdut este montura pe care o folosesc, să zic, 99% din cazuri, din situații. Da. Dimensiunea la amnesia este cam un 0,40, 20 de lipși, mi se pare că, sau 25 de lipși, nu mai rețin bine minte, dar cam asta este dimensiunea la amnesia. Deci este destul de gros și vă spun să nu vă feriți de riguri sau fir gros la cârlig. Să vă spun și de ce. Pentru că un fir mai gros, consider că, în primul rând, șansele ca el să se încălcească de montură, să zic așa, de litco sau ce folosiți, plumb cu tijă, sunt foarte, foarte mici față de un fir mult mai subțire. Totodată, un fir mult mai gros este mult mai agresiv decât un fir mai subțire. Eu zic că îți oferă chiar și un camuflaj mai bun pe substrat, dacă e să vorbim până acolo, pentru că un fir mai gros poate fi interceptat de pește ca și o creangă, deci nu văd asta o problemă. Rezistență, deci nu, eu vă recomand să nu vă feriți de fire groase la cârlig. Salutare, domnul Florin, salutare și ție. Uite, stau aici de povești cu lumea. Ce pot să zic? O să mai urmeze videoclipul și despre monturile folosite, riguri. O să vă explic la momentul exact, oportun de ce una și de ce nu alta. Lungimea rigului la amnesia undeva la un 20 de centimetri. Uite, de exemplu, chiar acum la ultima partidă mi se pare că am scăpat 2 pești, unul din trăsătură care nu s-a înțepat și unul un drill, dacă am scăpat la ceva pești mai mici. În rest, peștele înțepat, peștele scos afară, deci nu au avut probleme. Da. Cârlige, la fel, am mai spus-o,
Ce folosesc sunt câlige cumpărate de pe Wish. Nu mai pescuiesc de mult timp cu câlige de la firme cunoscute. Cred că am vreo 3 ani de când nu mai pescuiesc cu astfel de câlige, sau poate mai bine. Câlige care sunt la un preț cumpărate la un preț, calitate-preț sunt foarte bune, 100 de câlige, 2-3 euro, deci sincer să vă spun, jos pălăria. Lucian Ursu este și rezistent la abraziune, amnezia, da, are o rezistență destul de bună, deci mie dimensiunea asta 20 de lip sau 25 mi se pare, că nu mai știu exact să vă spun. Acum mă gândesc dacă pot să aflu momentan, dar nu pot să aflu. Nu pot să aflu și n-am nici rola de fir la mine aici, sau un apartament undeva. Dar pe un live viitor vă pot să vă arăt, nu este o problemă asta. Deci până acum nu mi s-a întâmplat să se rupă vreodată un drill cu peștele sau cu o agățătură sau așa ceva. Deci, da, să fugim, hirisii sunt top, cumpărate tot de pe AliExpress. Da, și eu am folosit și hirisii și chiar fără nume, deci nici nu mai știu. Am o cutie care este în momentul de față al 2-lea an de când o am, mi se pare că. Și cutia a fost la 100 de bucăți, a costat vreo 2-3 euro. Sunt foarte, foarte mulțumit de câligele astea, chiar ziceam la Marius că trebuie să vadă de unde a cumpărat, să caute de unde a cumpărat cutia aia și să mai comande încă vreo 2-3 câlige, 2-3 cutii de câlige din alea, pentru că eu am fost foarte, foarte mulțumit de ele. Mărimea lor este 12, doar că vine undeva între un 4 și 6, cam așa. Deci, eu am fost foarte mulțumit de ele. Deci, nu este chiar nici... nu este ceva foarte, foarte scump. Înțeapă foarte bine, țin peștele foarte bine, au duritate foarte, foarte bună. De exemplu, la partida asta, nu știu, cred că am prins vreo 20 de pești, nu am schimbat niciun câlig, pescuiesc cu 2 lansete, vreau să vă zic. Am făcut de acasă 2 câlige, am legat, cu ele am început partida, cu ele am terminat partida, deci nu am avut de ce să schimb câligile, chiar și acum aș putea pescui cu ele liniștit. Deci fără nicio problemă. Mm. 20 de lei la amnezia, ci că ar fi 0,48, cel puțin așa scrie pe Total Fish. Da, probabil să fie și 48. Eu am zis după considerentul meu, nu am măsurat firul să văd. Firul în sinea lui este destul de gros, sincer să vă spun. Deci nu l-am măsurat niciodată, să zic. Eu am zis așa, aproximativ un 0,40. Poate să fie mai mare. Acum, probabil cei de la Total Fish l-am măsurat, nu știu să vă spun exact. Mașina de tocat, când scoți cârnați de boilers, trebuie să aibă o anumită mărime, mă refer la mașină. Dacă mașina de măcinat carnea, de tocat carnea, pentru a scoate cârnați, dacă trebuie să aibă o anumită mărime, nu, ce pot să zic oarecum, dacă vrei să nu pierzi prea multă pastă, prea multă cocă, adică lungimea ei, partea cu mercul, să nu fie una foarte lungă, de preferat una mai scurtă, pentru că în partea aia, tu oricum, la sfârșit, ce îți rămâne în partea aia, îți rămâne cocă. În rest, absolut nimic. Orice tip de mașină, nu e nicio problemă, că orice tip de mașină ai avea. Poți chiar și cu mașină electrică, doar că, na, în funcție și de câte boilers-uri
scoți sau produci, faci, în funcție și de puterea motorului, ce se poate întâmpla în timp, se poate duce motorul, se poate arde. De treaba asta eu am încercat cu malaxori din ăștia mici de bucătărie, roboți din ăștia de a amesteca coca, doar că sincer să spun, la a doua tură mi se pare că am făcut 2 kg de mix, pe care la a doua tură când am pus încă o dată să facem, deja era fierbinte și am zis gata, oprim aici totul, era proaspăt cumpărat, îl curățim, îl împachetăm și înapoi. N-avem ce să facem cu el. Nu e de noi așa ceva. Cum injecțiunea electrică la băle solubil cu lapte de porumb se lipește și nu merge. Da, uite, da, clar, laptele de porumb este mult mai, adică este mult mai lipicios, să zic așa, și e normal să se lipească. De acolo se lipește, de la laptele de porumb. Dar încearcă, Claudiu, dacă vrei să faci solubile cu pudră de ou, cu EPU60, nu ai nicio problemă cu ele, coca nu se mai lipește. Este o practică foarte bună. Astfel este modalitatea cum fac eu cu mâinile solubile. Doar pe timp de vară, am mai spus treaba asta, pe timp de vară când temperaturile sunt foarte ridicate, mai adaug un 30 de ml de apă de porumb pe kilogram. Pentru că datorită temperaturilor foarte mari, bila este mult mai... bilele sunt moaie și astfel ajung să se spargă mult mai multe în apă. Dar în rest, doar pudră de ou simplu, fără nimic altceva. Deci, da. Uite, de amestecat merge perfect cu bormașină și cu amestecător pentru vopsea. Are spirală mai mare. Da, cred, și eu am încercat treaba asta, să spun sincer. Doar că merge până la un anumit punct și de acolo tot trebuie să-l iei cu mâna. Asta dacă nu ai un malaxor mare. Eu în momentul de față, de când încep până termin, totul amestec cu mâna, fac partea lichidă, adică la mie e clar. Știu câtă parte lichidă îmi ia un kilogram de mix, să zic așa. Odată amestec cam 3 kg de mix, îmi fac partea lichidă pentru 3 kg de mix. După ce gata partea lichidă, bineînțeles, amestec ca să se omogenizeze lichidele, iar apoi torn mixul peste, cam jumătate, poate mai bine de jumătate mixul, îl amestec cu mânurile destul de bine, după care torn și cealaltă parte ce a mai rămas, amestec toată compoziția și coca e gata. O las o jumătate de oră sau mai bine, poate o oră și după care începe activitatea cu rulatul. Deci, da, exact, după cum ziceam și eu, așa am făcut și eu cu bormașina și la final manual. Da, nu știu dacă ai nevoie de investiții ca să rulezi pentru tine boilesul de care ai nevoie, chiar și 30 de kilograme. Uite, ultima dată când am rulat boilesuri cu Marius, am rulat amândoi 21 de kilograme de mix într-o zi de la 11 până la 5. Deci, bine, mixul făcut, deci numai că făcut coca, scos cârnați și rulat. Am făcut, nu mai rețin dintr-o tură, din 6 kg am făcut de mix, am făcut solubile și restul am făcut biletari. Și de 16 și de 20 de mm. Deci, să zic așa, combinat. Eu zic că am scos destul de bine și totul făcut manual, cu mașina de scos cârnați,
totul a funcționat perfect. Deci într-o zi de dimineața chiar aveam cu Marius până seara un 30 de kg de mix. Poți să scoți, putem face liniștiți, eu zic că fără nicio problemă. Deci din 30 de kg de mix, ca să pescuim, nouă ne este suficient pentru ceva timp. Așa că nu avem nevoie de investiții foarte, foarte mari. Da, bun. Uite cum trece timpul. Au trecut deja cele 2 ore de când am început Florin Felecan, respect la ceea ce faci, putem și noi începătorii să învățăm chestii importante din tainele pescuitului. Da, Florine, mulțumesc foarte mult, cu mare drag, ce pot să zic, vă stau la dispoziție în limita timpului acordat tuturor, atât pe canal cât și pe pagina de Facebook, destul de multă lume scrie chiar și pe Messenger. Pagina este cu același nume, No-Name Carp Hunter. În limita timpului disponibil vă și răspund de altfel întrebările avute. Dar totodată vă aștept și pe live, să zic așa, vă aștept cu cât mai multe întrebări sau neclarități și din ceea ce știu, din ceea ce cunosc, vă spun cu mare drag, vă răspund. Da. Bun. Păi, eu zic că despre pescuitul pe apă rece sau generalități, am vorbit destul de multe, pentru că poate cu amănuntul se poate discuta la infinitate, să zic așa, doar că câteva practici bune de luate în considerare pe pescuit cu apă rece. Cel mai important este să nu aruncăm o cantitate foarte, foarte mare de nadă în apă, să așteptăm răspunsul peștelui, după care să intervenim asupra lui. Bun. Pentru săptămâna viitoare, după cum ziceam, o să fie o altă temă. Sper să reușesc să termin videoclipul despre partea lichidă. Despre partea lichidă a unui boiles, mă gândesc că o să fie și tema despre care o să vorbim, sau tema propusă pentru weekendul viitor. Asta dacă cumva nu o să urmează să mergem pe baltă, să mergem la pescuit, încă nu știm exact. Ne ducem săptămâna viitoare sau peste 2 săptămâni, rămâne de văzut. Până atunci, ce pot să vă zic, vă mulțumesc tuturor de prezență, vă doresc o seară frumoasă în continuare, o săptămână bună și să ne vedem cu bine, să ne auzim cu bine. Vă salut pe toți și m-am pupat!